Pentru mine, alergarea este un mod de relaxare. După o zi petrecută la birou, mă ajută să-mi pun gândurile în ordine, nu este nici de cum un efort. În business, atunci când îmi setez un obiectiv, acolo ajung. Și asta mă definește. Se întâmplă cu toate aspectele vieții mele, la fel și cu sportul. Pe Kilimanjaro am ajuns la invitația unui prieten pentru a ajuta o familie cu 7 copii să aibă o casă a lor. Poate ar fi de așteptat să spun că ascensiunea de 5 zile pe Kilimanjaro a fost o experiență dură în care am dus o luptă cu mine. Dar eu am mers setată să ating obiectivul, astfel că, la final, am ajuns în vârf și mi s-a părut mai ușor decât îmi imaginam. Asta pentru că mi-am creat starea mentală necesară pentru a ajunge acolo. Kilimanjaro a venit în viața mea tocmai la momentul potrivit. Un moment în care aveam nevoie să-mi redefinez prioritățile. Și în mijlocul oamenilor minunați, în mijlocul naturii, am găsit ceea ce căutam, mi-am regăsit echilibrul. Pe de altă parte, un traseu montan aparent abordabil s-a dovedit a fi un test de anduranță pentru mine, deoarece nu eram suficient pregătită. Asta demonstrează încă o dată că starea mentală și determinarea pot face diferența. Eu voi alerga la maraton pentru copiii cu insuficiență renală cronică dependenți de dializă. Ajută și tu Asociația Claudiu Safta și pe copiii care nu vor putea face sport niciodată.